Înainte de a discuta despre mașina promisă în materialul anterior, haideți să vorbim cu Ervin despre proiectul lui legat de limuzina aceea Oldtimer, născută în 1980. Este vorba despre un Lincoln Town Car pe care l-am văzut în starea sa originală în urmă cu multă vreme la Automania, în primăvara acestui an. Mașina trece printr-un lung proces de transformare și a ajuns într-o nouă etapă. Da, am început cu el în multe emisiuni anterioare și acum am ajuns în etapa în care el va trebui să îi montăm interiorul din piele roșie, mocheta, să restilizăm consola în care intră DVD-ul și LCD-ul de 17 inch, apoi va veni schimbat tot plafonul, apoi trecem în față la șofer unde sunt refăcute cele două scaune cu modelul romburilor regale, care le-ai văzut și tu, și apoi tot ceea ce înseamnă fețe de uși și elemente de interior. Deocamdată ceea ce s-a putut vedea în imagini este mașina proaspăt vopsită și în același timp bancheta din spate, respectiv scaunul șoferului, amplasate pe locul în care vor fi ele montate și câteva lucruri de izolație la interior. Da, le-am pus să vedem cum se potrivesc elementele de interior cu ceea ce s-a făcut pe exterior. Deocamdată suntem mulțumiți și continuăm, sperăm în 2 săptămâni de zile să putem finaliza această limuzină, pentru că este așteptată de sora ei și tatăl cel mare, navigatorul. Pe care sperăm să-l vedem într-o emisiune viitoare. Vrem să te întrebăm cam cum crezi că ești la jumătatea proiectului cu limuzina aceasta? Mai mult de jumătate, pentru că acum încep doar montarea în interior și restul lucrurilor care sunt deja gata. Abia așteptăm să vedem produsul final din punct de vedere al limuzinei, încă 2 săptămâni în care se va munci și care se vor mai investi niște bani. În schimb, materialul de față este dedicat unui oldtimer. Am mai fost aici în același loc pentru a vedea niște broscuțe care între timp văd că și-au găsit stăpânul după ce au fost recondiționate și revopsite. Da, și acum avem de-a face cu un Ford 1954, 8V, un motor care cere din ce în ce mai multe opriri la Peco. Vreau să spun că am reușit să intru în interiorul acestei mașini, unde culoarea verde de pe exterior se regăsește și în tapiseria proaspăt făcută. În orice caz, este o mașină foarte îngrijită, se menține într-o stare excepțională și vreau să spun că, deși ne așteptam ca patina timpului să-și fi pus amprenta mult mai tare asupra mașinii, se păstrează doar acel miros specific al anilor 50 în interior. Da, și cum ai zis tu și alții, cred că ne-am băgat la avioane și iată-l, acest avion e chiar pe capot acestei mașini. S-a făcut din avion, e născută din avion și această mașină. Da, este o mașină senzațională care îți dă niște senzații unice și cred că ai putea merge la un cinematograf în aer liber, liniștit. Fără îndoială, ne aducem aminte de acele momente senzaționale din anii 50 în care această mașină era, să spunem, un fel de king of the road. Am văzut o banchetă în locul scaunelor din față, pe lângă bancheta din spate, așa încât există spațiu suficient. La bord am văzut indicatoare pentru temperatură, pentru lumini, în același timp pentru combustibil. Există și o cutie de viteză automată, ceea ce, iată, la nivelul anilor 50 este ceva senzațional. Dar ce să mai spunem de geamurile electrice față-spate, de cutie automată și de casetofon sau radio care este împreună cu tot bordul. Imaginați-vă că multe dintre mașinile pe care le cumpărați în această perioadă nu au multe dintre dotările pe care le are o astfel de mașină și când te gândești că a venit în anii imediat următori celui de-al doilea război mondial, suntem cu siguranță foarte mirați să constatăm că există astfel de dotări. Era să uiți și de închiderea centralizată care o are această mașină, dar în scurt timp ea va avea frânele refăcute pentru că momentan nu funcționează, va porni și motorul și se va putea închiria pentru anumite evenimente și cei care o vor dori să o aibă în preajmă, poate să o închireze. Ne-ai spus ceva despre un buget cu care s-ar putea cumpăra o astfel de mașină, poate ne spui și proveniența, e din România sau din afara țării? Este din America și se poate cumpăra cu 9.000 de euro, trebuie înscrisă într-un club retromobil la București, unde va fi lipsită de taxe și 500 de euro te costă înmatricularea, deci poți avea o mașină din 1954 la numai 9.500 de euro. Treaba asta este în așa fel privită încât e totuși o mașină de hobby, ea nu poate să circule în mod normal, pentru că, așa cum ai spus și tu, este
un foarte mare consumator de combustibil. Ai idee cam cât consumă mașina asta la 100 de kilometri? Nu știu, dar 20 de litri, cred că cam pe acolo se învârte consumul. Ori, cu siguranță, americanilor nu le place chestiunea asta, mai ales acum de când criza mondială a petrolului a dus la scumpirile pe piața combustibilului resimțite și la noi. Totuși, este interesantă culoarea verde aleasă pentru această mașină și cred că, vorbind despre tapiseria de interior, cred că a fost condiționată. Da, a fost recondiționată toată mașina. Acolo, în America, se menține bine și în următoarele emisiuni vom mai avea parte de alte surprize și am pregătit deja pentru următoarea emisiune o mașină, aș vrea să-i spun și numele, e vorba de un Merlin care arată într-un anumit fel și trebuie să intri și în acel interior să vezi o combinație de piele albă cu un verde aprins. Dacă tot ai pomenit de Elvis Presley, sigur, trebuia să aducem aminte și de această categorie de mașini. Se poate spune, într-adevăr, că pe lângă capitala tuningului, încetul cu încetul se ridică și un fel de, să spunem, club al celor care sunt fani ai mașinilor retro? Da, dar acolo vorbim de niște sume mari, vorbim de niște oameni pricepuți, niște oameni care iubesc mașinile și dau totul ca ele să fie puse pe picioare. Deocamdată la noi nu există o echipă care să poată să recondiționeze mașinile oldtimer, dar sper în timp să se poată forma și această echipă cum a fost posibilă și echipa care modifică mașinile noi, să fie o echipă care să-și dea tot interesul, să înceapă o mașină cu tinichigeria, să fie în stare să comande piesele de oriunde sunt posibile și să ducă un proiect la bun sfârșit chiar și în România, pentru că nu este atât de greu ca pe vremuri să poți face rost de piese, doar de bani. Ai foarte mare dreptate. Ca să trecem de la capitolul oldtimer la tuning, totuși ne-ai anunțat în urmă cu ceva vreme faptul că pe 15 iunie va fi un eveniment pe aeroport. Am impresia că a suferit niște modificări această organizare. Da, și s-a amânat, dar când vom ști data exactă, vom anunța și vom ține la curent telespectatorii. În același timp, cu amânarea, am înțeles că s-a schimbat și locația în care se va desfășura evenimentul de tuning. Da, vom găsi o locație nouă sau cel puțin când va fi liber aeroportul. Acestea fiind spuse, emisiunea Automania se cam încheie pentru că am prezentat tot ce am avut de prezentat astăzi, pe lângă o mașină tuning și două mașini rare de colecție, prin intermediul lui Ervin, cu care ne auzim și ne vedem săptămâna viitoare. Și până data viitoare, nu uitați, tuningați-vă bine!